Seria Timpul ca aliat, capitolul Frica nu este dușmanul tău, este energie. Episodul 3. Frica de a nu fi suficient. Poate că una dintre cele mai adânci frici ale omului nu este frica de eșec, ci frica de a nu valora, frica de a nu fi suficient de bun, suficient de frumos, suficient de inteligent, suficient de important, suficient de iubit. Și ceea ce face această frică atât de dificilă este că rare ori se arată direct. Nu spune mi-e frică că nu sunt suficient. Se ascunde în perfecționism, în comparație, în nevoia de validare, în supramuncă, în imposibilitatea de a te opri. Pentru că atunci când în interior există această ruptură, viața începe să devină o încercare continuă de demonstrație. Demonstrează că meriți, demonstrează că poți, demonstrează că ai valoare și fără să-ți dai seama, obosești, pentru că este imposibil să umpli permanent o rană prin performanță. Frica de a nu fi suficient nu începe în prezent, începe de multe ori în momente foarte vechi. Când ai simțit că iubirea vine condiționat, când ai simțit că trebuie să fii cum trebuie ca să fii acceptat. Poate trebuia să fii puternic, poate liniștit, poate perfect, poate util pentru ceilalți. Și atunci ai început încet să asociezi valoarea cu performanță, cu reacțiile celorlalți, cu aprecierea, cu comparație. Dar valoarea reală nu funcționează așa. Nu crește și scade în funcție de validare. Problema este că un om care nu se simte suficient nu se poate odihni cu adevărat, pentru că în interiorul lui spune constant, mai trebuie, mai mult succes, mai mult control, mai multă imagine, mai multă confirmare. Și chiar și atunci când obține ceva, liniștea durează foarte puțin, pentru că frica nu dispare prin rezultate, doar se mută la următorul obiectiv, la următoarea comparație, la următoarea dovadă. Aici apare unul dintre cele mai dureroase paradoxuri. Cu cât încerci mai mult să demonstrezi că ești suficient, cu atât trăiești mai departe de tine. Pentru că începi să construiești o imagine în loc să construiești o relație reală cu tine. Și poate că maturitatea începe în momentul în care obosești. Obosești să demonstrezi, obosești să te compari, obosești să alergi după confirmare. Și începi să întrebi altceva. Cine a decis de fapt că trebuie să merite existența? Pentru că adevărul profund este acesta. Nu trebuie să devii valoros. Ești deja. Doar că frica te-a făcut să uiți. Și poate că vindecarea nu înseamnă să devii mai mult, ci să încetezi să te mai tratezi ca și cum ai fi mai puțin.